Un aspect este cert, anunțată cu surle și trâmbițe, regionalizarea României a fost amânată pe anul viitor. Chiar și așa, premierul Victor Ponta consideră că actualele regiuni de dezvoltare sunt prea mari, în timp ce județele sunt prea mici. Ca să anticipez puțin întrebările dumneavoastră, nu știu cum va arăta în final harta regiunilor din România. E o decizie pe care nu pot să o iau doar eu ca prim-ministru, o va lua Parlamentul României. Însă cred într-o dezvoltare echilibrată, nu cred că totul trebuie strâns într-un singur mare oraș, indiferent care este acesta, ci cred că România trebuie să se dezvolte cât mai echilibrat posibil și, repet, îmi doresc ca Direcția Antifraudă de aici, de la Suceava, responsabilă pentru toată zona Moldovei de Nord, să își îndeplinească foarte bine sarcinile. Măsurăm de 10 ori și înainte să tăiem o dată. Și am tot analizat și cred că formula cu cele 8 regiuni de dezvoltare nu este cea mai bună formulă. Dar nu știu să vă spun în acest moment că trebuie să fie 10, trebuie să fie 12, dar într-adevăr cele 8 actuale sunt mari, sunt mult prea mari. Județele sunt prea mici. Cât despre posibilitatea înființării regiunii Bucovina, ei bine, premierul susține că nu se opune, însă recunoaște că decizia nu-i aparține. Eu aici vin în fiecare an, când eram și în opoziție și acum la guvernare, o să vin din nou, după ce nu o să mai fiu la guvernare, și cel puțin la Cacica am amintiri mai mult decât frumoase și mă bucur de câte ori reușesc să ajung acolo, chiar dacă din păcate stau foarte puțin. La seară m-a certat mama că n-am stat mai mult în Părtești și că lumea mă aștepta acolo, ce să fac. Asta e viața. Am zis că după ce nu mai sunt prim-ministru, o să pot să stau mai mult. Vă dați seama, dacă tot am copilărit în Bucovina, eu sunt pentru. De fapt, regiunea Bucovina ar fi frumoasă, o micro-regiune europeană, Bucovina. Dacă tot se semnează acordul de asociere cu Ucraina în noiembrie, la Vilnius, poate că facem o micro-regiune europeană. Bucovina adevărată, Bucovina întreagă. În rest, în momentul în care vom ajunge anul viitor să vorbim de regiuni, vedem care este soluția cea mai sustenabilă, însă cred că mesajul pe care l-am dat prin Direcția Regională Antifraudă la Suceava e un mesaj de sprijin pentru județ și pentru această regiune. Domnul Nichita tot se împotrivește acest sprijin. Păi nu-i normal? Nu-i normal, că vrea la ea să fie. Momentan, Suceava face parte din regiunea de dezvoltare Nord-Est.